Încheiem în forță exact cum am început. Cu cine credeți? Cu Silvana Râciu. Râciu! Seara faină! La revedere! Bravo! Dar puțin mă știu cum sunt sau cât am tras pe pământ. Ce e în sufletul meu sau cât am suferit eu. În loc să trăiți viața, voi tot purtați grija mea. Trăiesc viața pic cu pic să vă... Calce în urma mea, n-au cum să-mi schimbe soarta. Trăiesc viața pic cu pic să vând... Da, extraordinar, ce să mai spunem? Trăim viața pic Silvana, cu pic. Silvana, prea mult ai râs. Ți-am făcut o surpriză așa pentru tine, măi, Silvana. Nu ai nici microfon. Măi, să știi că eu țin la glume, n-am probleme. Da, ai văzut? Prea mult, auzi, prea mult lase lumea în cap. Silvana, ascultăm melodia, am venit aici la voi. Că tot ai venit, tot veniști. Hai să te ascultăm chiar acum, Silvana Râciu. Bravo! Doamne, ce se întâmplă seara asta, frate? Așa ceva! N-am fost cuminți deloc în seara asta, așa că data viitoare vin aici la voi. Înainte să vii la emisiune. Vreau să spun că n-am fost cuminți în seara asta mai mult, Silvana. Cred că tu ești de vină, Vasile. Vasile de vină. Noi n-am fost cuminți mai mult, Silvana. A, mai mult, Silvana, nu? Eu am fost cel care a... Liantu, știi? Cel care a adunat. Da, omul care a adunat. Omul în sine. Omul în sine, da. Sinec Vanon. Nebunatici în seara asta? Aflăm noi de la domnul Bortila. Da. Dar știi care este ce este interesant la această melodie? Că toată lumea te vorbește de rău, nu știu ce. Pac, și-a sărit Siniu. Exact asta. Frate, exact incredibil așa ceva. Vezi, vezi? Cum s-a nimerit? Mă gândesc când mai venim, că nu mai știu. Mai am și pe 5 iunie. În curând o să rămâi și fără vocea, că nu te mai auzi ce vorbești. Da, cum să nu, n-am probleme. Așa, bun. Da, pe 5 iunie vreau să invit pe cei care au copii, uite și pe colegele mele, dar și copii talentați la emisiuni, pentru că am înțeles că voi de pe 1 până pe 5 tot faceți emisiuni cu copii, despre copii, pentru copii, cu copii talentați. Și atunci, și cum este Ricușor copilaș, el va fi anfitrion. Copiloi! Silvana! Ia să mai încercăm o dată. Ce zici? Mai aoleo! Oh my god! Ia să vedem. Ia, sunt curios, ia. Ăsta-i jocul neamului, în cinstea primarului. Că primarul-i omisteț, n-are pereche în județ. S-a dus vestea la hotar, că ești cel mai bun primar. Pe toate tu le descurci, dar și la mândre te uiți. Așa mare sărbătoare, n-a mai fost în altă zare. N-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar ca aci. Așa mare sărbătoare, n-a mai fost în altă zare. N-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar ca aci. Și de știi și de nu știi, cu oamenii în rând să fii. Mai primare, primarele, n-asculta gurile rele. Când seama tu să nu iei, primar n-or să fie ei. Așa mare sărbătoare, n-a mai fost în altă zare. N-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar ca aci. Așa mare sărbătoare,
mai fost și nici n-o fi, că n-au primar caci. La tine cine a venit, n-a plecat neomenit. Ești darnic și la parale și nimic nu-ți stă în cale. Așa mare sărbătoare n-a mai fost în altă zare, n-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar caci. Așa mare sărbătoare n-a mai fost în altă zare, n-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar caci. Treacă, mai lasă primăria, că nu fuge de aici. Mai iubește, mai petrece, că vremea prea iute trece. Așa mare sărbătoare n-a mai fost în altă zare, n-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar caci. Așa mare sărbătoare n-a mai fost în altă zare, n-a mai fost și nici n-o fi, că n-au primar caci.